Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună dovlecei umpluți cu legume mexicane și pui, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 300 de grame de piept de pui, 200 de grame de amestec de legume mexican mix de la Bonduel, 3 dovlecei, 3-4 linguri de ulei, 100 de grame de roșii pasate, 60 de grame de cașcaval, o ceapă tocată mărunt, o legătură de pătrunjel, 3 căței de usturoi, o linguriță de boia dulce, una de chimion, sare și piper. Pentru început, vom tăia dovleceii pe lungime și cu o linguriță vom îndepărta cât mai mult din miez După ce am terminat cu dovleceii, vom toca cât mai mărunt pulpa acestora, pentru că o vom folosi la umplutură. Am pus dovleceii într-o tavă pentru cuptor, acum îi voi unge cu puțin ulei. Îi condimentez cu sare și cu piper. Și îi voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Facem acest lucru pentru a găti ușor dovleceii înainte de a-i umple. Între timp ne vom ocupa de umplutură, așa că voi pune uleiul într-o tigaie, voi adăuga ceapa, pulpa de la dovlecei și voi răzui căței de usturoi. Amestec bine și voi găti legumele pentru 5 minute până când se vor înmuia. Când legumele s-au înmuiat, putem adăuga pieptul de pui, care este tăiat în cubulețe foarte mici, și condimentele, adică chimionul, piperul, boiaua și sare după gust. Amestec foarte bine totul și gătesc și puiul până când se va albi. Când puiul s-a albit, putem adăuga și amestecul de legume mexican mix de la Bonduel. Am pus aproximativ 200 de grame, adică jumătate de pungă, și voi amesteca foarte bine și legumele. Adaug și roșiile pasate. Și mai gătesc totul pentru încă 5 minute, cât să fie gata și legumele de la Bonduel. Legumele sunt gata, așa că putem adăuga pătrunjelul. Amestecăm și umplutura este gata. Am scos dovleceii din cuptor, iar acum îi voi umple. Peste umplutură voi pune puțin cașcaval și voi da dovleceii din nou la cuptor, tot la 200 de grade, pentru încă 20 de minute. Am scos dovleceii din cuptor, arată și miros foarte bine, îi voi lăsa acum să se răcească puțin, iar apoi putem servi. Dovleceii umpluți sunt gata, așa că i-am putut servi, arată absolut minunat, umplutura este aromată, dovleceii sunt dulci, este o rețetă ușor de făcut, foarte gustoasă, așa că sper din suflet să o încercați și voi. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să dați like și share și să ne lăsați un comentariu mai jos. La revedere!